și numele Miruna. Cred că o să fac și Elena și Nicolas. Și Nicola. Ok, hai să încep. Oh, yummy! De la început. Nu. Elena. Cadou? Oh, ketchup. Acum. Nu. Nu. C. O. L. A. S. Nicolas. Cadou? Ketchup. Început. Nico. Nu. Noaptea. Nu. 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 Să. Nicolas. Dau. Fain. Nu. D. R. E. I. Andrei. Cadou? Ketchup. Ok, pa! Dacă vreți alt nume, scrieți-mi în comentarii dacă la videouri, că poate o să mai fac, sau aici, pentru că așa e bine. Să zicem Ana, Alena, Ixana, Lomara. Ok. Cred că o să vă placă videourile mele care să le fac.